s-au dus când au apus anii de sus ai gloriei lor. Unde-s pistoalele, unde-s punalele, caii și flintele haiducilor? Unde-s pistoalele, unde-s punalele, caii și flintele haiducilor? Am vrut să fie nu doar Biugi Mafia, am vrut să fie o țară întreagă, pentru o țară întreagă. Biugi Mafia. Viața e un cadou frumos și unul de să trăiești din România de fapt, nu că e ceață, praf. E un sistem bolnav într-o țară frumoasă pe care o fac pilaf. Ordinare cu un singur scop, să ne sece pe toți ca ei să fie în top. Nu contează cine moare, dacă moare, cum trăiește, că oamenii se aruncă de pe blocuri orbește, că oamenii își dau foc, că nu au de mâncare, că se moare în spitale de atâta nepăsare. Se spânzură copiii de dor pentru părinți. Plecați afară, unii cu multă școală, că n-au mai suportat bătaia de joc. Politică pe băți cu pic și por, că pătii voștri de hoți cu pretenții de lor. Genocid cu altă față să vă văd pe toți de acolo. Mai bine beau oțet, mă jur, decât să ascult ziariști cum îi ling pe ăștia decât să ascult cum au pus-o ei de umblat. O parte din presă încă presează doar cum că se face, cum că se trece, cum că pe ei nimeni nu-i mai înțelege. Ar trebui ca cineva să îi alerge și să îi mângâie pe spate cu ciomege. E vina mea că am așteptat atâția ani, poate s-o schimba ceva. N-am realizat că am dușman pe aici. Stai așa că o să ascult și eu lama de la pici. Mi-a zis un frate să tac, să fiu atent, că o să trimită garda să mă ducă la ciment. Dar țin cât pot de tare până o să cad în cabou. Eu bag lume și apoi vă fac cadou. Unde-s pistoalele, unde-s punalele, caii și flintele haiducilor? Unde-s pistoalele, unde-s punalele, caii și flintele haiducilor? Sunt aici, la mine sunt tricou. Răsună în mintea mea zi de zi ca un ecou. Să supăr eu pentru voi, o zic din nou. Lume și vă fac cadou. Ridicați capelul sus, sus, să se vadă. Scrieți pe el, România e de pradă. Că merg oamenii cu capul plecat pe stradă, apăsați de o viață de corvoadă. Bravadă în mass media, guvernul face media. Trăim bine să mor eu, asta-i concluzia. Europeni, dar pentru cine nu știa, europenii pe la noi au sport de lumea treia. Înțelegi care-i ideea? Ăștia ne fac la fel de sigur cum mi se spune Cadillac. Ne vând ca sclav după cum le e pe plac. Știi că degeaba strig eu dacă alții tac. Un drogat amenință cu acul infectat, dar un doctor este cel care te înțeapă cu el de fapt. E ca dracu, plouă cu... Ai grijă cât respiri să nu fii impozitat. Acum, leșinați în drum, justiția e dreaptă, strâmbă oricum. Și e oarbă și nu vede când și cum aplică lege. Noi suntem proști, nu știm, nu înțelegem. Dacă înțelegem ce la modul ăsta e, scapă cine trebuie, dar curge cu pedepse. Vin Gabore mașini pe care scrie așa: siguranță și încredere. Cum să ai încredere, ce siguranță, frățioare, când Gaborii se uită în timp ce unul și-a topoare. Când Gaborii drogați, vând droguri la drogați. America de Sud, suntem toți traficanți. Cara lui